această serie, colecțiile grădinii botanice se află din septembrie 1984. Grădina botanică a fost înființată în 1950, teritoriul vechi e la parcul Dendrariu. Pe acest teritoriu ne aflăm din la sfârșitul anilor 60. Teritoriul ocupă o suprafață de 104 hectare. Pe acest teritoriu, împreună cu plantele din Sierra, avem circa 7.000 de specii, forme și varietăți de plante. Aici în Sierra avem peste 3.100 de specii, forme și varietăți de plante adunate din diferite regiuni ale globului. Unele plante au vârsta de 50, 60, 70 de ani. Avem plante care au apărut odată cu dinozauri, care cum ar fi cica, și au fost aduși aici din 1964 de la grădina botanică din Batum. Iată acum, de acum înfloresc, fructe nu formează, dar sunt plante foarte vechi. Foarte mult plante le avem care sunt în Cartea Roșie, acolo în țările de unde este proveniența lor. Deci fiecare plantă este deosebită prin felul ei de a fi, ca și omul. Au fost foarte mult cazuri, începând cu anii 2000, deci am avut probleme uriașe atunci când agentul termic nu era inclus, undeva prin luna decembrie, ani de zile am făcut focul, iată avem aici și niște sobi improvizate de metal pe parcursul iernii, când temperatura nu se ridica la nivel sau uneori chiar a fost timpuri când până în luna decembrie în genere n-am fost conectați la agentul termic și deci împreună cu colaboratorii făceam de servici, încălzeam cu lemne aceste sobi. Deci situația a fost multă, fiindcă la sfârșitul anilor 90 avem undeva la 3.000 de specii, apoi parcursul perioadei este anii 2000, deci noi am pierdut circa 1.000 de specii de forme și varietăți de plante din cauza temperaturilor joase, din cauza că atunci era situația economică era foarte grea, critică, nu numai Republică, dar și la grădina botanică, și deci iată atunci am pierdut foarte mult și începând cu anii 2010 încoace, deci am restabilit acel genofond de 3.000 și ceva de specii, forme și varietăți. Și fiecare seară are o singură persoană, desigur că este un număr foarte mic de persoane pentru a întreține și a îngrija aceste plante, dar asta e situația. În prezent este foarte scump agentul termic, este foarte scump. Anul trecut, undeva pe o lună de zile, se achita până la 1.400.000 de lei numai pentru încălzirea serilor, deci și a blocului administrativ. Anul ăsta cu ridicarea prețurilor, deci sunt niște prețuri fantastice. Până anul trecut noi am fost finanțați de Ministerul Educației și Cercetării. Acum suntem în cadrul Universității de Stat și toate cheltuielile și le asumă Universitatea de Stat. Sunt căutate independență de condițiile pe care le au oamenii, fiindcă nu orice plantă poate să crească acolo unde omul dorește. În primul rând, trebuie să reiasă din condițiile pe care le are, de exemplu, acasă sau în apartament. Plantele au și ele cerințele lor față de mediul în care se află. În primul rând, lumina, fiindcă în apartament, în casă, este mai puțină lumină, deci nu orice plantă poate să crească acolo unde dorim noi. Câțiva ani în urmă, noi am avut un contract cu grădina zoologică, unde am comercializat, am pus la dispoziția lor plante din colecții, cum ar fi palmieri și alte cactuși foarte mari care aveau vârstă și erau de 10, de 15.000 de lei. Cât planta este mai mare, cât este mai rar, cu atât este mai scumpă. Vizitatori, noi avem primăvară, atunci când înainte ca copiii să plece în vacanță, deci sunt aduși cu clasa, cu școala, cu am avut mai mult de vreo 200 de excursii, deci dintre care, dacă în fiecare grup de excursanți au fost 20, 25, 30 de oameni, deci poate făcut un calcul simplu cam cât vizitatori avem. Orice plantă e importantă și e dorită și e plăcută.